My name is Ana Maria. And Viorica. Today we will show some exercise for body muscles. Let's go! Primul exercițiu este pentru mușchii gâtului. Mâinile la mijloc, picioarele puțin depărtate. Demonstrez. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Exercițiul începem. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, de ajuns. Următorul exercițiu pentru umeri. Punem mâinile pe umeri, cu picioarele puțin depărtate. Demonstrez. 1, 2, 3, 4. Începem. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, de ajuns. Următorul exercițiu este pentru mușchii abdomenului. Mâinile la mijloc și demonstrez. 1, 2, 3, 4. Exercițiul începem. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, de ajuns. Următorul exercițiu pentru mușchii picioarelor. Mâinile în fața pieptului. Așezări. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ultimul exercițiu se poate și în perechi. Demonstrăm. Start. De jos. Cu voi a fost Ana Maria Și Viorica. Bye bye!